Pace. Deschideți, rog, Biblie la Ioan, capitolul 2, versetul 1 până la versetul 11. Și a treia zi s-a făcut nuntă în Cana Galilei și mama lui Isus era acolo. Și la nuntă a fost chemat și Isus și discipolii lui. Și când s-a terminat vinul, mama lui Isus i-a zis: nu au vin. Isus i-a spus: femeie, ce-am a face eu cu tine? Nu mi-a venit încă timpul. Mama lui a spus servitorilor: faceți orice vă va spune. Și acolo erau puse 6 vase de piatră, puse conform obiceiului de purificare al iudeilor, care conțineau 2 sau 3 măsuri. Iisus le-a spus: umpleți vasele cu apă, și le-au umplut până sus, și le-au spus: scoateți acum și duceți-i conducătorului nunții, și i-au dus. Și conducătorul nunții, după ce a gustat apa făcută vin, și neștiind de unde era, dar servitorii care au scos apa știau, conducătorul nunții a chemat pe mire. Și a spus: orice om pune întâi vin bun, și după ce oamenii au băut bine, atunci pune pe cel mai puțin bun. Dar tu ai ținut vinul bun până acum. Acest început al miracolelor le-a făcut Iisus în Cana Galilei și s-a arătat gloria, și discipolii lui l-au crezut pe el. Amin. Dragul meu, vedem aici cum Iisus Hristos se duce la o nuntă obișnuită. Vedem cum Domnul Iisus este chemat de către acești 2 oameni, soț și soție, la nunta lor. Și Iisus Hristos se duce cu ucenicii la acea nuntă. Și aici ni se spune că Iisus era în a treia zi din săptămână. A treia zi din săptămână. Prima zi din săptămână este luni, miercuri Hristos era la o nuntă. Dragul meu, a făcut bine Hristos că s-a dus la nuntă? Eu zic că da. Aș vrea să ne oprim un pic și să ne punem următoarea întrebare. Câte nunți din România, câte nunți din lumea întreagă sunt făcute nunți fără Hristos? Dragul meu, a face o nuntă fără Dumnezeu, a face o nuntă fără Fiul lui Dumnezeu, este cum mireasa se duce să facă nuntă și mirele nu-i nicăieri. Așa este și o nuntă, așa este și o biserică. O biserică fără Hristos, o nuntă fără Hristos. Dragul meu, prima oară când faci nunta, primul invitat știi care trebuie să fie? Iisus Hristos. Primul om trebuie să fie El. Dacă Fiul lui Dumnezeu nu este primul în viața ta, nu este primul pe primul loc în relațiile tale, în familia ta, în anturajul tău, la locul de muncă, în casă, peste tot, tu ai o problemă. Știi care este problema? Nu vei reuși niciodată să fii cu adevărat împlinit. Și Domnul Iisus își face intrarea la nuntă. Și vedem aici cum mama lui Iisus se duce și spune: auzi, vezi că s-a terminat vinul. Vezi că oamenii nu mai au ce să mai beie. Și vedem aici cum Domnul Iisus face o afirmație șocantă. Femeie, ce-am eu de a face cu tine? Încă nu mi-a venit timpul. Dragii mei, Domnul Iisus a vrut să spună următorul lucru. Femeie, nunta mea încă n-a venit. Nunta mea
încă n-a sosit. Dragul meu, astăzi Hristos te cheamă la nunta lui adevărată. Astăzi Hristos îți spune întrebarea. Vrei să faci parte din acea mare nuntă? Dă-ți răspuns. Vedem cum cei care se ocupau de nuntă le-a dus Domnul Iisus niște vase. Domnul Iisus zice, aduceți-mi niște vase, umpleți-le cu apă și lăsați-le acolo. Și oamenii au zis, bă, ăsta ori o băut prea mult, ăsta ori și-o pierdut mințile, sau să-și bate joc de noi. Una dintre ei tot o să fie. Dragul meu, științific, nu se poate face din apă vin. Nu ni se spune ce fel de apă, dar mă gândesc că era o apă oarecare, fie dintr-un izvor, fie de la robinet, fie din fântână, era apă de băut, era apă potabilă. Și Domnul Iisus zice, umpleți-le acele vase cu apă. De ce nu a spus Domnul Iisus? Umpleți-le cu vin. Sau de ce nu a spus Domnul Iisus, mergeți și aduceți vinul și după aia vedem ce facem? Vedeți? Știți de ce? Pentru că Hristos a schimbat nunta. Vom vedea cum acea nuntă ia o altă întorsătură la 180 de grade. Și Fiul lui Dumnezeu era acolo la nunta aceea, într-o miercuri. Și Fiul lui Dumnezeu le spune oamenilor, aduceți vasele aici. Oamenii s-au dus, le-au umplut. Și au constatat că apa s-a făcut vin. Și s-au pus întrebări. Ai fost cu mine, m-ai văzut, dar am fost amândoi împreună. N-am băgat noi apa aici, am băgat apa aici. Băi, nu ne-am pierdut mințile? A stat și s-au întrebat. Mă, tu ai băut ceva când te-ai venit cu mine să duci apă? Nu, dar tu nici eu. Bă, noi ne-am pierdut mințile. Dar n-am băgat noi apă aici. Și Hristos a făcut din apă vin. Dragul meu, Dumnezeu prin Fiul Său dorește ca astăzi, din întristarea ta, să devină și să răsară bucurie. Dorești ca căsătoria ta să fie binecuvântată de Dumnezeu. Dorești ca familia ta să fie binecuvântată de către Dumnezeu. Acceptă-L pe Hristos în viața ta, în familia ta și mai ales în trăirea ta de zi cu zi. Astfel, tu nu vei putea să fii bucuros și împlinit niciodată. Și vedem căsătorii după căsătorii cum se eșuează, cum ele dau greș. Vedem vedete la televizor, se face tamtam mare, mamă ce nuntă ca în paradis, vrăjală, mamă ce nuntă fără Hristos. Și vedem că peste un an, peste 2 luni, au băgat divorțul. Culmea. Dar mai înainte nu ziceau, mamă ce nuntă? Dragul meu, atunci când tu faci o nuntă, fie că ești creștin, fie că nu ești creștin, pe cine inviți prima oară la nunta ta să facă parte? Îți inviți prietenii, familia, rudele, nașii? Sau îl inviți pe Hristos și spui, Doamne, în acest moment eu fac pasul următor spre o căsătorie și te rog să iei parte la nunta aceasta și să o menții curată pentru tine. Dar dacă tu nu-ți vei dori lucrul acesta, Hristos nu va face lucrul acesta. Hristos nu s-a dus acolo pentru că n-a avut ce să facă. Hristos s-a dus la acea nuntă pentru că a fost invitat. Vedeți? Hristos nu vine cu forța la tine, nici în casa ta, nici în viața ta. Dacă tu nu-L inviți pe Hristos,
El nu intră, el nu se invită. Iată, eu stau la ușă și bat. Dacă aude cineva cuvântul meu, voi intra cu el, voi cina cu el și el cu mine. Dragul meu, totul este pe gratis. Tu nu trebuie să faci absolut nimic. Problema este aceasta. Dorești să-L chemi tu pe Iisus la nunta ta? Mai de mult am stat de vorbă cu un pastor baptist. A stat și am zis, frate, pastor, ce bai? Da, uite, tinere, au venit la mine niște tineri, fată și băiat, și au zis că vor să facă o nuntă. Și am văzut foarte, foarte bucuroși, îndrăgostiți, i-au luat valul. Și n-ați făcut nuntă, n-ați... Ba da. Dar vezi, tinere, eu nu căsătoresc așa de repede tineri sau oameni mai în vârstă. Atunci ce faceți? Că atunci nu veți putea căsători niciodată. Vezi, aici e problema. Și fratele mi-a explicat, zice, uite, ce întrebare le-am pus. Dragi tineri, vă iubiți? Da, ne iubim. Și vreți să vă căsătoriți? Păi bineînțeles că dacă nu ne iubeam, nu ne căsătoream. Ați fost certați vreodată? Nu n-am fost certați niciodată. De ce să ne certăm dacă ne iubim? Fratele păstor se uita așa la ei și zice, auziți? Nu vă căsătoresc. Bineînțeles că ei au fost dezamăgiți. Uite cum facem. Când vă veți certa cu adevărat, vă rog să veniți după aia la mine înapoi și să spuneți dacă vă mai iubiți și dacă doriți să vă căsătoriți. Și acei tineri s-au dus și nici până în ziua de astăzi n-au mai venit înapoi. Nu se știe dacă s-a căsătorit altă biserică sau nu. Dragul meu, căsătoria nu este o vrăjală. Căsătoria este un lucru important. Dragul meu, relația cu Hristos nu este o minciună, ea chiar există. Dar problema este aceasta. Indiferent dacă ești căsătorit, indiferent dacă nu ești căsătorit, Hristos trebuie să domnească în inima ta și să fie mai presus chiar și decât soția, chiar și decât familia, chiar și decât propria-ți ta viață. Dacă El va pica de pe locul 1 pe locul 2, ai o problemă. Dacă Hristos nu este principala sursă a dragostei tale, tu ai o problemă. Dacă în familia ta necazul este zi și noapte, dacă în familia ta soțul își bate nevasta, nevasta își însală soțul, soțul nu mi-aduce bani acasă, este o mare problemă. Dragul meu, a te numi creștin înseamnă a-L avea pe Iisus Hristos în inima ta. Hristos nu ne numește creștini, Hristos nu ne numește pocăiți, Hristos nu ne dă nicio religie, Hristos ne cheamă și ne numește copii al lui Dumnezeu. Pentru că oricine crede în El să nu piară, ci să aibă viață veșnică. Uitați ce ne spune Ioan, capitolul 1, cu versetul 14. Și cuvântul a fost făcut carne și a locuit printre noi plin de har și de adevăr. Și noi am privit gloria Lui, glorie ca a singurului născut din Tatăl. Hristos a locuit și locuiește încă o dată, dar de data aceasta locuiește în noi. Dragul meu, puneți următoarea întrebare. Îl am eu pe Hristos în viața mea? Îl las eu pe Hristos să îmi conducă familia, relațiile, sau le conduc eu? Sau îi zic, auzi, Doamne, acum stai tu aici în banca mea, de aici mă ocup eu și de fiecare dată când au grej să știi că eu mă întorc la tine, dar să mă ajuți.
Dragul meu, Hristos e același, nu se schimbă. A venit, a luat trup de om ca să vedem și ca să-L putem cunoaște cu adevărat. A venit și a locuit printre noi păcătoșii, plin de har și adevăr. Și Hristos dorește ca familiile, Hristos dorește ca păstorii, Hristos dorește ca copiii Lui, Hristos dorește ca fiecare om să trăiască plin de har și de adevăr. În el să nu existe minciună, în familie să nu fie ură, nevasta să nu-și urească soțul, nevasta să-și iubească soțul, să nu-l vorbească de rău, să-l aprecieze, să-l îmbărbăteze, să fie cu el și la bine și la rău, la greu. Și când este sănătos și când este bolnav, nu când este bolnav să lese. Câte femei și câte neveste sunt în lumea aceasta care fac așa cu bărbaților. Sau câți bărbați își bat nevestele și le lasă cu 3 copii și pleacă. Dragul meu, o familie creștină care îl are pe Hristos nu va exista niciodată un conflict pe care Dumnezeu să nu-l rezolve în acea familie. Vor exista atacuri din partea celui rău, dar diferența este că Hristos e cu acea familie. Și se va vedea diferența dintr-o familie care e fără Hristos și o familie care îl are pe Hristos ca guvernator al acelei familii. Dragul meu, când faci o nuntă, gândește-te pe cine inviți. Îl inviți pe Iisus sau îți inviți prietenii? Atunci când vă cununați, de fapt, ce în inimile voastre? Atunci când voi tineri vă căsătoriți și faceți pasul acesta, femeia ce gândește? Dragă femeie, tu ce gândești? Acum mă căsătoresc și am să pot să-mi conduc soțul. Sau, dragă tinere, când te căsătorești, tu ca soț, ce gândești când stai acolo în fața lui Dumnezeu și pastorul vă predică și vă cunună și vă dă binecuvântarea? Ce gândești? Acum am nevastă și pot să-i comand cum vreau eu. Acum pot să fac ce vreau eu. Eul din tine, dragul meu, și dragă femeie, trebuie să moară. Atunci când tu te căsătorești, eul trebuie să dispară. Și nu trebuie să zici totul pentru mine și nimic pentru soțul meu. Sau soțul să zică totul pentru mine și nimic pentru soția. Și trebuie să gândiți totul pentru fiecare. Totul pentru soție și soția dă totul pentru soț. Soțul dă totul pentru soție. Dragul meu, asta este gândirea lui Hristos. Hristos dorește o astfel de nuntă. Dar problema este, dorești și tu această nuntă a lui Hristos? Faci tu parte din nunta lui Hristos? Nunta ta semnifică ceva. Oamenii care vin la tine la nuntă atunci când îți faci nunta se uită și zice, cu adevărat, aici este prezența lui Dumnezeu. Pentru că la câte nunți am fost, nici una nu-i ca asta. Dragul meu, Hristos spune, vino la nuntă. Nunta a luat o altă întorsătură și vedem când mirele a gustat din vinul pe care Hristos l-a făcut. A rămas uimit și a chemat oamenii de încredere și au întrebat, auziți, de unde provine acest vin? Pentru că dacă eu mi-aduc bine aminte, nu am comandat acest vin și vă rog să-mi spuneți de unde provine acest vin. Servitorii au zis mirelui care făcea nuntă, acest vin a fost făcut de către invitatul tău, Iisus. El ne-a spus să aducem niște vase, să le umplem cu apă, că El
va face vin. Dragul meu, Hristos dorește să-ți transforme nunta într-o nuntă binecuvântată. Hristos dorește ca El să domnească peste tine și familia ta din generație în generație să fie cu frica lui Dumnezeu și să fie sub ocrotirea lui Dumnezeu. Ceea ce mă îngrozește este următorul lucru. Neascultarea de către părinți, neascultarea părinților de Dumnezeu lovește în copii, în generație. Și avem exemple în Biblie când Dumnezeu le spune clar: voi lovi în copii pentru neascultarea voastră, spune Domnul. Și atunci îmi pun întrebarea și vă pun și vouă: de ce se nasc copii cu malformații? Să aud. Niciun doctor nu are nicio explicație. Ce încearcă să bage vrăjel pe post. Dar îi dau o explicație și îi dă Hristos acum explicație. De aceea, pentru că părinții n-au ascultat de Dumnezeu, de aceea Hristos lovește, de aceea Dumnezeu lovește în copii. Nu pentru că este tiran, nu pentru că nu-i pasă, ci pentru că vrea să-i trezească pe acei părinți. Hristos spune: eu am dat și tot eu iau. Hristos îți dă boala, Hristos te vindecă. Dragul meu, privește în jur și fă diferența. Ești sau nu cu Hristos? Și acum, pe finalul predicii, lasă-mă și dăm voie să spun o întrebare personală și dă-ți răspuns. Și fii sincer cu tine în sinea ta. Dorești ca Hristos, de acum înainte, să-ți dea putere și biruință și ca relațiile tale care ai avut eșuate și ai suferit și numai El știe, minciunile pe care ți le-au spus alții și ai fost dezamăgit, vrei ca să spună stop în această zi? Cheamă-L pe Iisus în inima ta și crede-mă și crede-L pe Dumnezeu, nu pe mine. Nu pe mine, să mă crezi pe Hristos și cuvântul Său. În acest moment, dacă Îl chem pe Iisus în inima ta, necazurile tale din familie, problemele cu nevasta, neînțelegerile cu prietenii sau cu prietena, se va pune stop și va începe Hristos cu tine o nouă etapă a vieții adevărate. Dragul meu, viața adevărată este pentru Hristos și trăită cu Hristos. Amin.